Salutări tuturor, bine v-am găsit la o ediție specială GSP Live. Aseară CFR Cluj a făcut egal în deplasare cu Farul 0-0 și în această seară FCSB, în meciul care începe peste jumătate de oră, are șansa să se apropie la 5 puncte de liderul CFR Cluj, caz în care lupta pentru titlu s-ar strânge, ar deveni mult mai interesantă. Evident, sunt două meciuri directe care pot aduce 6 puncte dacă vor fi câștigate de una dintre echipe. Ambele meciuri vor fi câștigate de una dintre echipe. Deci lucrurile se pot schimba în lupta pentru titlu. Evident, în seara asta FCSB se poate apropia la o distanță care face posibil titlul în cazul a două victorii, spuneam, în meciurile directe. Deci poate fi la mâna ei FCSB dacă în seara asta câștigă partida din deplasare cu FC Argeș. Meci despre care vom discuta în următoarea jumătate de oră aici în studio, alături de Stelian Stancu, pe care îl salut. Bună seara, Stelian! Bună seara! Ce faci? În primul rând, cum e după ieșirea asta din pandemie? Cum îți e la școală? Mult mai bine. Da. Mult mai bine. Revin lucrurile la normal și ne simțim cumva puțin ciudat. Așa, tot timpul când nu mai sunt restricții sau ce? Da, tot timpul când intrăm într-o încăpere sau plecăm din birou știind că nu aveam voie fără mască. Așa. Acum mi se pare ciudat, parcă stăm puțin așa și ne gândim, n-am uitat ceva, îmi lipsește ceva. Asta e că nu mai e. Okay. nu mai e obligatorie. Da, evident. Da, este foarte bine că lucrurile revin la normal și începem să ne reobișnuim cu normalul. Ce zici de meciul ăsta? Hai să vorbim despre meci, să discutăm. Ce să zic, este o oportunitate foarte bună pentru FCSB să se apropie cât de cât de CFR Cluj. Nu știu dacă să-și intre în lupta pentru titlul, dar să fie acolo mai aproape și că încă nu m-au convins că... Intră automat, adică... Da, dar nu m-au convins că două meci... pot face față contra CFR-ul. Nu, pentru că au avut evoluții foarte oscilante și... Foarte oscilante și cele care au fost mai bune așa n-au fost ceva wow. Adică de la acel meci cu CFR când i-au bătut 3-0 sau cât i-au bătut, a mai urmat acum ultima etapă cu Farul contra Farului, pe care n-am văzut-o din motive personale, în care am auzit că au făcut un meci bun, spre foarte bun. Da. În rest au avut evoluții oscilante și la sfârșitul campionatului regulat la fel au avut fel, ba egaluri, ba meciuri câștigate, dar neconcludent așa, adică meciul, jocul în sine foarte, foarte prost, foarte prost, nu... precum rezultatul, să zic, nu știu, cu Clinceniu au câștigat 3-0, dar jocul a fost modest. O să vedem și echipele de start și o să discutăm despre toate detaliile meciului ăsta, din punct de vedere tactic, cum a gândit Anton Petrea, sau mă rog, George Vecali, cum a gândit meciul ăsta din deplasare. Un meci care în sezonul regulat s-a terminat 1-0 pentru FC Argeș după gafa lui Vlad. Vlad care revine pe banca de rezerve, pedeapsa încă e în vigoare, dar s-a mai atenuat, adică până acum nu era în lot. Da, nu știu, cred că Târnovanu are șansa lui acum. Mie, sincer, îmi place mai mult Târnovan decât Vlad, sincer să fiu. E un portar mult mai constant, nu e wow la reflexe sau are un meci în care scoate tot din vinclu, cum de altfel e Vlad, dar în același timp nici nu gafează așa mult ca și Vlad. E șansa lui și cred că va încerca să stea cât mai mult în poartă. E adevărat, dar presiunea e mare pe el, pentru că orice greșeală s-ar putea să-l ducă înapoi pe bancă. Trebuie să ne gândim că Vlad a avut atâtea greșeli. De ce la prima greșeală al Târnovan să fie schimbat? Nu înțeleg. Poate pentru că, uite, tocmai de-aia Vlad i-a dus înapoi, pentru că probabil că patronul încearcă ușor-ușor să-l reacomodeze în echipă. Eu mă gândesc că va reapărea în echipă. Da. La un moment dat. Probabil. Nu știu. Să vă zic de ce. V-am spus, mie îmi place mai mult Târnovanu, cel puțin în meciurile în care a evoluat și a jucat foarte bine. Nu, și pare că are un psihic, cei care au lucrat cu amândoi spun că el are un psihic mai bun, decât, mai tare, mai puternic, decât Vlad, și Vlad este incredibil la antrenamente, se antrenează fabulos. Da, probabil că știți cum se spune. S-a întâmplat să vezi, să ai colegi în carieră care se antreneze incredibil și în meci să fie, da? Da, să fie total diferiți. Presiune. Din cauza presiunii, nu? Meciului, da. Jocului. Se întâmplă, da. Atât de mare poate să fie diferența? Da. Între... da. Da, pentru că nu știu, probabil că își pun și singuri mai multă presiune. Aha. Bine, la FCSB nu trebuie să stai prea mult la FCSB, să aștept presiunea, că vine ea singură. E nevoie să... Da.
apare imediat. Da, vedem. E un meci dificil în seara asta. FC Argeș este o echipă solidă. Tot timpul a avut meciuri foarte bune. Ți-a propus? Rezultate. Da. Da, și pentru că sunt câțiva oameni, sunt specialiști care spun, domnule, nu prea joacă un fotbal consistent Argeșul, joacă așa... Este adevărat. Are momentele, ca să spun, de da, joc, dar momente mici. Rezultatele i-au ajutat, adică tot timpul, dacă m-am uitat acum ultimele 15 etape de acasă, au doar două înfrângeri. Ok. Au doar două înfrângeri, au 3 sau 4 egale și restul victorie, adică e o echipă puternică acasă. E o echipă, da, o echipă redutabilă. Acum, da. Să vedem că... Știți cum e? A început play-off-ul, s-au trezit cu saci în căruță. Așa. Să nu fie ca și celelalte echipe campionatele trecute. Simți adică că să fie doar calificată în play-off și să fie de ajuns. Eu sper să nu. Eu sper să FC Argeș tot timpul au căutat să aibă rezultate și să fie în primele... Nu topul echipelor din România. Uh-huh. Și tradiția le o cere. Și primarul le cere, pentru că primarul pune o presiune fantastică pe echipă, deși echipa e în al doilea sezon de Liga 1. Da. Da, dar e normal cumva ca echipele acestea... De ce să fie totuși normal? Pentru că sunt echipe de tradiție și tot timpul oamenii din acel oraș au fost obișnuiți cu echipe valoroase în orașul lor, cu echipe care au avut rezultate, cu echipe care s-au bătut la campionat tot timpul, cu fotbaliști foarte mari care au plecat de la FC Argeș și nu trebuie să mai aducem aminte câți au plecat de acolo și au ajuns la echipa națională și au jucat prin campionate de afară. Și de asta oamenii și probabil că și domnul primar vrea același lucru, să aducă, să facă din FC Argeș o echipă puternică care să bată campionat de campionat acolo în primele, în play-off, primele șase. Hai să vedem echipa celor de la FCSB, să vedem cum joacă în seara asta Anton Petrea. Târnovanu în poartă, Crețu, Miron, Cristea, Radunovici, apoi Olaru, Ejuma și Tănase, în față Cordea, Mamut, care își păstrează locul de titular, și Octavian Popescu. Cum ți se pare echipa? Da, e o echipă solidă. Revenirea lui Olaru cred că este foarte importantă în angrenajul echipei. Mamut, sincer, nu știu, nu l-am urmărit etapa trecută când a jucat, nu știu ce realizări a avut, dar e clar că este un jucător solid de care, care te poate ajuta să... El a fost prezent în joc, a avut, a dus mingea, a intrat în combinații, s-a agitat, la un moment dat poate să fie un punct fix acolo să ajute echipa să cumva să aibă un pivot care să ajute să intre în combinații cu cei din față. În rest, cred că echipa e mult mai puternică când e Olaru în teren. Cu Olaru în teren, deci spui că e important. Este un jucător care face ambele faze, ajută foarte mult echipa în atac, leagă cumva jocul. Ok, nu leagă Ejuma, nu e Ejuma, nu mai mult îl văd pe Olaru. Da. E important că tot încearcă Petrea, mă rog, Petrea încearcă, probabil că Becali ar vrea altceva. Încearcă să găsească totuși un echilibru la mijlocul terenului după venirea lui Ejuma, care e un jucător care pare că dezechilibrează un pic stilul clasic de a juca așa, în trei, la mijlocul terenului. Cu acel închizător clasic, pentru că el care nu să e... rămână în fața apărării tot timpul. El e un jucător care face, îl trage atacul puțin și apare. Nu e, ceea ce nu e rău, numai că cumva în acest echilibru să facă, să vină altcineva în locul să rotească între ei, să vină Olaru probabil. Și cred că Olaru poate să suplinească această urcare a lui Ejuma în atac. Tănase va juca acum din nou Inter. Da, eu zic că e o poziție bună pentru el. Da. Da. Da, e mult mai mult în joc, atinge mingea de mai multe ori. În față era cumva și ca număr nou fals, apărea și intra în combinații, dădea, a avut perioada aia când a dat foarte multe goluri, a fost senzațional. Dar aici cred că se simte mai el mai în largul lui. Hai să vedem ce spune Anton Petrea înainte de meci și apoi ne întoarcem. O deplasare grea din punctul meu de vedere. Ne așteaptă mâine. Întâlnim un adversar care a obținut calificarea în play-off în extremis. Țin să-i felicit pentru acest lucru. Au reușit să se califice în play-off. Și dacă ne uităm și pe statistică, putem observa că au avut un echilibru așa, în rezultate cel puțin. Și drept dovadă au reușit să se califice în acest play-off. Mergem acolo. Trebuie să nu uităm că la ultima noastră deplasare.
O lume plină de acțiune. Sport live, cash out, cote maxime și premii zilnice. Betano. Jocul începe acum. Da, ne-am întors în direct, l-am văzut pe Anton Petrea și o să mai discutăm despre echipa celor de la FC Argeș și o să mai discutăm și despre echipa celor de la FCSB. Hai să citim repede niște comentarii. Forța FC Argeș, spune cineva. Stai să vedem. 2-0 FC Argeș, zice Ionuț Catlan. Bună seara, domnule Stancu, va sta bine în alb violet, ar trebui să țineți cu FC Argeș azi. E foarte adevărat că am petrecut foarte mult timp în Pitești la școala Dobrin și... Zău? Da, așa. A stat 3 ani jumate, aproape 4 ani. Am fost foarte aproape de FC Argeș. Ok, da. Deci asta ce perioadă era? 96. Atunci am mers prima dată la școala Dobrin până în 99. Când Mutu debuta în 97, cred că la FC Argeș. Da, am prins pe acolo, da. L-ai prins, nu? Cred că am jucat și împotriva lui Dică, 100% am jucat, dar împotriva lui Mutu, cred că nu. El era 79, noi eram 81, era diferența destul de mare, noi mai jucam la 80. Ok. Jucam deci contra 80. Erau mai mare cu genul. Erau mai mari, da. Uh-huh. Da, îi știu și pe Neaga, pe toți îi știam de acolo. Deci adică... ești cumva legat de Pitești? Da, de... Sunt cumva, da. Na, uite, n-am știut chestia asta. Bun, hai să mai vedem comentarii. Victorie Steaua cu 2-1, mă rog, FCSB cu 2-1. FCSB 4-0 va bătea, zice Lucian Călin. Îi bate CFR în meci direct cu 1-0, cu gol din offside sau din penalti, care nu e. Să, mă rog, să moară de ciudă cei de la FCSB. Vă tot face speranțe, pa, zice Ovidiu Părău. Nu știu cine își face speranțe, probabil că cei de la FCSB își fac speranțe. Da. La prima greșeală ar trebui să apere Straton, fiecare pe rând, domnilor, spune Dorian Zilich. Forța FCSB, mă rog, să moară armata comuniștilor și luăm campionatul. Bun, ok, forța FC Argeș, dar cred că bate lejer FCSB SA azi. 2-0 scur, marchează sigur Mamut. Ok, eu zic că FC Argeș va da gol, FCSB nu are apărare. Bun. CFR Cluj campioană 100%, zice Cornel Canora. Rezultat unul solist. Steaua bate cu 3-0, Andreea Vărzaru. Dar Argeș nu are atac. Ok, zice Dorian Zilic. Și asta e destul de adevărat. CFR, dacă ia campionatul și îl va lua, îl aduce pe Kramer și Sesai de la Zurich. 5 ani, iarăși nu-i mai oprește nimeni. Dar unde are informațiile astea, da? CFR este văzută, este, mă rog, se înțeapă între ei. Deci dacă jucați 0506 la pariuri sportive, de ce? 0506, aveți ceva, vreun pont? Ia să vedem cine. Emi Remus, îl întrebăm de unde știe el 0506. Pe ce te bazezi, domnule Remus? Titlul de vicecampioană, întreabă cineva. FCSB nu a luat titlul când a avut avans și a terminat la 9 puncte de CFR, plus că nu mai e Man, nu mai sunt Man și Moruțan care le făceau jocul. FCSB e mai slabă ca anul trecut. 0-2, zice Tutulan Frățilă. Hai că nu a jucat rău Milan aseară, mă rog. Ok, vorbim de FCSB. FCSB până nu aduce un antrenor cu nume și experiență nu are nicio șansă la titlu și Becali să-și vadă de familie și de afaceri, Cătălin Ardeleanu. FC Argeș merită mai mult respect, zice Marian Remus Vidroiu. Da, Dorian Zilic zicea de alb-violetul de la Poli Timișoara, că e de acolo, e... Tot alb-violete. Alb-violet, exact. Rămân 8 puncte, numărați cornere, zice Ionuț Dănuț. Da, vom vedea cine, cum, câte puncte vor rămâne, cum vor rămâne. Bun, hai să vedem. Vedem și echipa celor de la FC Argeș. Întâi stai să vedem rezervele celor de la FCSB, să le spunem oamenilor cine e pe banca celor de la FCSB. Pentru situația în care Anton Petrea sau George Becali are nevoie de o schimbare în timpul meciului, pe parcursul partidei. Ia să vedem, stai așa un pic, să vedem rezervele celor de la FCSB în seara asta. Sau FCSB, FCSB-SA, FCFCSB-SA. Deci, pe banca de rezerve la FCSB sunt Vlad, care revine după exilul din afara lotului, Florinel Coman, Șut, Dumiter, Iani Stoica, Burlacu, Gheorghe, Ovidiu Popescu și Oaidă. E banca de rezervă? Banca de rezerve nu e rea. Nu e rea, nu. Este jucători care pot intra și aduce un plus echipei. Deși dacă e așa pe rând, Coman încă nu încearcă... este la forma la care ne-a obișnuit înainte de accidentări. Șut nu a reușit să-și consolideze poziția, dovadă că a venit Ejuma. Dumiter e,
Așa, Iani Stoica e un copil încă, deși toată lumea are mari speranțe. Lumea are mari speranțe de la el deja. Burlacu e adus cum a fost adus la pachet cu Mamut. Gheorghe, Vali Gheorghe, care când a jucat a avut a făcut prestații bune da. Când a fost folosit. Ovidiu Popescu, care e un fel de omul Johnny la toate Joker. Și nu știu la câte dintre aceste toate. Și Waida, care, uite, el poate să se considere cumva nedreptățit. Un... Și se poate considera nedreptățit că nu e titular. În... Da, a avut prestații bune Waida când a fost introdus. A jucat și a jucat și titulară. Uh-huh. A făcut meciuri bune. Poate fi o soluție pentru FCSB. O să vedem în scurt timp și pe Prepeliță ce spune înainte de meci, pentru că el e într-o situație interesantă. La un moment dat era ca și dat afară. Primarul Gente al voia da, nu știu, dat afară. La noi știți cum se... Da, dar uite că și tu. Deci, afară, tu dai seama ce situație. E... Adică tu să lucrezi ca antrenor, să știi că duci echipa aproape de play-off și uite că ai și dus-o în play-off. Da. Și să vezi în fiecare zi că există presiunea, și e presiunea reală, adică nu e inventată de presă, da, că Gentea nu e mulțumit, că pune oameni să pună banere, că Harry Potter, când pleci. Când... Da, e la noi, nu știu, ca la nimeni. E adevărat, da. E... Câteodată te și întrebi, dar de ce vreau să trec pe tot? Din pasiunea pentru fotbal, e adevărat. Dar... Ca antrenor, spui. Ca antrenor, da. Și preferiți să țin în cont că este un jucător care s-a lăsat acum... un an jumate sau aproape mm-hmm. 2 ani mm-hmm. și a trecut direct pe banca de antrenor și are niște rezultate. Adică da, cel puțin echipa are, a crescut da. De când a da. Luat el echipa, echipa a crescut. Fără, nu zicem noi, sau da, ține partea lui, rezultatele da. Confirmă lucrul ăsta. Și ceea ce a realizat el acum de a calificat echipa în play-off este un lucru extraordinar. Și cu toate astea, încă există, dar cumva trebuie să ne obișnim că asta e viața antrenorilor în România. Și greu de atât. Da, hai să vedem și echipa, hai să vedem pe Prepeliță ce spune înainte de meci, o să vedem și echipa celor de la FC Argeș. Ne așteaptă un meci dificil. Cred că în urmă cu 2 săptămâni am juca contra lor aici în meciul de campionat și atunci am avut o partidă foarte grea, dar am luptat, am știut să suferim și cu siguranță va fi un meci în care va trebui să dăm totul, să fim 100% pentru că au jucătorii care pot face diferența oricând. Jucătorii indisponibili la Tovlevici, care este suspendat, și Șerban și Mezacoli, care a niște probleme medicale, dar sperăm să-i recuperăm până la ora meciului. Lumea va veni la stadion și la meciul din campionat. De acum 2 săptămâni au venit destui oameni și ținem cont că era cu 30%, plus că se juca joia. Acum se joacă duminică și sperăm să vină un număr mare de spectatori și să ne bucurăm împreună alături de ei. E primul meci după accederea în play-off și îi așteptăm. Da. Speranțe la Pitești. Ok, echipa a pierdut primul meci din play-off și a pierdut așa categoric în fața Craiovei, care a pierdut apoi la Voluntari. La Voluntari, da. Na, uite cum se pierd și se dau punctele prin play-off. La Tovlevici nu joacă, e suspendat și e o pierdere importantă. Da, este un și nici Mezacoli nu joacă. O să vedem acum echipa de start, dacă o avem pregătită să o și vedem. Echipa pe care o trimite Prepeliță în teren în seara asta, cu Greab în poartă, apoi João, Miguel, Turda și Dobrosavlevici. La mijloc, mă rog, linia de 4. E mult spus la mijloc că Tofan joacă fundaș toată banda. Toată da? Banda. Tofan, Șerban care revine, Rainov și Dumitrașcu în stânga. Ișvan, Ganea, George Ganea și Tănase în față. Asta este echipa de start a celor de la FC Argeș, cu 3 fundași centrali pentru 3 atacanți ai celor de la FCSB. Da, cred că se va transforma. Ce vrea într-un să facă? 5-4-1. Ce crezi că vrea să facă Prepeliță? Cum a gândit el meciul ăsta? Cum crezi? Pe faza de apărare probabil că va deveni un 5-4-1 și pe faza de atac că îi va urca pe fundașul lateral puțin mai sus. Și cei doi, Tofan și cu Dumitrașcu, vor acoperi toată banda și vor ajuta mult mai mult
atacul. Sunt convins că vor încerca să provite pe contraatac. Ok. Se vor apăra 100%. Uh-huh. E adevărat, FCSB cumva e echipă... Pare un pic speriat de, ce are, de atacul celor de la FCSB. De jucătorii care pot face diferența, de la Octavian Popescu, Tănase, uh-huh, Cordea, dacă... Okay. Prinde o zi bună. Care, na, da, în ultima perioadă a fost sub... Cu toate astea vezi că e titular, adică interesant. Da. De da. Ce e titular Cordea, deși nu joacă, nu rupe gura târgul, adică nu marchează... În ultima perioadă așa este, da. Ar fi putut fi apelat la Gheorghe, la... Uh-huh. E ceva cu Gheorghe, că Gheorghe... Da, tot timpul vine după bancă. Dar nu vine rău, când intră în teren, cel puțin la meciurile pe care le-am urmărit... Și-a pus amprenta pe jocul FCSB-ului. Hai să mai vedem niște comentarii. Tiberius Petrașcu spune hai Steaua, mă rog, hai FCSB. 1-3 FCSB, zice Florina Gheorghiesei. FCSB-ului nu-i dă nimeni șanse la campionat, dar surpriza se va produce, zice Romario Banciu. Probabil că are niște informații. Se joacă cu casa închisă, s-au vândut toate biletele. Forța Viola, zice Marian Remus Vidroiu. Va bate CFR... pe FCSB de două ori și va fi campioană. Bun. Sunt mai multe rezerve. Sunt mai bune rezervele la FCSB ca toată echipa CFR Marfă. Mă rog. Îi bate CFR pe FC Argeș, Craiova și FCSB în tur și va fi campioană. FCSB să aibă grijă la locul 2. Etapa viitoare va fi meci direct cu Craiova. Primarul Gentea merită respect. Datorită lui FC Argeș a revenit. Iubește sportul foarte mult. Foarte bine face că pune presiune, zice Marian Remus Vidroiu. Da. Dar când pui presiune pe un antrenor care ți-a dus echipa în play-off, scuze, dar e absurd, adică e, dacă nu chiar aberant să faci lucrul ăsta. Până la urmă, antrenorul ăsta a dus echipa în play-off. N-a dus-o primarul Gentea, a dus-o, că nu cred că a făcut transferurile Gentea sau a făcut tactica sau schimbările în vreun meci. Conducere și poate că știe mai multe lucruri Gentea și poate de aia se are atât de multe pretenții, deși nu cred că el e cel care face lucrurile în culisele clubului, în bucătăria clubului. Antrenorul Gigi îl va bate pe Prepeliță, zice Nelu Canaliță. Duble Mamut și Burlacu, 4-0 pentru Steaua, o să vedem, da, pentru FCSB. Face special și după cu adevăratul meci al serii, probabil că se referă la Nottingham Forest cu Liverpool, la asta se referă Dorian Zilic. Anul ăsta FCSB e mai avantajată decât CFR, s-a făcut clasament. Lasă că meciul direct CFR va câștiga cu gol din offside sau penalti să aveți subiecte de discuții un an. Da, mă rog, nu știu, câte meciuri a mai câștigat CFR cu arbitrii în ultima vreme? Încerc să-mi aduc aminte. Da, în ultimele meciuri. Da, hai să mai vedem. Dacă mai sunt comentarii. Bun, rezervele celor de la FC Argeș, să le spunem și oamenilor. Micle, Moisie, Viana, Boldor, Mușat, Honciu, Palici, Said și Arias. Mă rog, uite, atacanții ăștia aduși, Said, Arias, sunt pe banca de rezerve. Adică... Da, pentru că ei au încercat să aducă tot așa atacanți necunoscuți și să-i transforme în ceva de top. Ceea exact. Ce au, s-a întâmplat, cum s-a întâmplat cu Malele sezonul trecut. Da, dar da, uite că da, nu nimerești tot Malele în fiecare exact. Sezon. Și da. E vorba și de, nu, chiar dacă Malele a dat atâtea goluri, dar e cumva și de forma de moment a jucătorului, okay. De echipă, cum se integrează, fiind noi, cum se integrează în echipă, nu e o, să zic așa, o rețetă gata, l-a adus și pac, îl transformi în atacant de top. S-a întâmplat cu Malele, au avut șansă și... George Ganea? Mie îmi place George Ganea. Îți place? Da. E un jucător bătăios, aleargă, încearcă să-și ajute echipa. E adevărat că cu golurile nu prea se lipește foarte des la goluri, dar îmi place. E un jucător bătăios, gen tatălui. Da, dar tatălui avea lipici mare la goluri. La gol, da. E adevărat. E o diferență. Da. Bine, uite, vezi, el face pasul ăsta, vine la Argeș pentru că la Farul nu... Da, aici joacă, are mai multe minute aici. Are și e posibil să-l ajute. E, nu știu, când joci meci de meci și știi, îți dă așa o încredere că, bă, joc, chiar dacă n-am tot timpul cele mai bune evoluții, dar faptul că joacă mereu, e posibil, poate l ajută să și crească și să devină mult mai util, să înscrie și mai multe goluri. Ca să te întreb așa un pic în final, până să înceapă meciul, vreau să te întreb un pic și de situația generală a lui Dinamo, nu de meciul de azi neapărat, ci de situația generală. Face 0-0 Dinamo, n-a luat gol, culmea.
S-a întâmplat de câteva ori doar, de 4 ori s-a întâmplat sezonul ăsta să nu ia gol și astăzi a luat gol, n-a luat gol introducându-l în locul lui Patriche, care fusese introdus în locul altcuiva, pe Irobiso. Adică atacantul a jucat fundaș central ultimele 15-18 minute, a și făcut un hands la marginea careului, dar uite că n-au luat gol, adică... Da, nu știu, mie tot timpul... Irobiso, cum a zis, comentatorul, Irobiso. Mie tot timpul mi-a plăcut dușarul urin pe la toate echipele. Pe care l-ai avut antrenor la Timișoara. L-am avut antrenor la Timișoara, este adevărat, dar nu numai din prisma asta îmi place de dumnealui, ci și la orice echipă a fost, și la Gazmetan, și la Dinamo în mandatele precedente. Echipele lui joacă altceva, adică își se vede amprenta lui când vine. Schimbă puțin, nu știu dacă jocul neapărat, dar atmosfera în cadrul echipei. E altceva, are el talentul ăsta de a... Nu e un tip strict, așa pare senzația, că dă senzația că e un pic strict. Strict, dar nu e exagerat de strict. Nu. Nu, nu. Adică... Ce pot să vă zic că e greu la el, acum nu știu dacă e la fel sau s-a mai schimbat puțin, că antrenamentele sunt foarte grele la el. De ce erau foarte grele? Foarte multă alergare. Ok, pentru a aduce echipa într-o formă fizică. Da, dar după aia, în timpul campionatului, e programul lejer. Antrenamentele destul de scurte, ne dădea cumva o zi liberă miercurea. Miercurea, zi liberă? Da. Era... Ce făceați cu ziua liberă? Altceva. Era ciudat și pentru noi. Când... Nu. Nu. Parcă nu era din... Nu? Da, era ciudat. Dar... Nu știu, chiar am avut rezultate și jucam foarte bine când a fost dumnealui antrenor la Timișoara. Să te trezești în mijlocul săptămânii... Cu zi liberă, da. Cu zi liberă. Păi după aia mai vreau două zile și meciul. La Arsenal, în anii, începutul anilor 90, sfârșitul anilor 80, începutul anilor 90, cu George Graham, manager, dădea miercurea pauză, jucătorii recunoșteau. Dom'le, miercurea seara... Ne abuzam teribil în baruri, adică rupeam barurile, dar joi dimineața trebuia să fim briți. Da. Dar miercurea era ziua de elibera presiune, de fapt, de elibera tensiune, presiune. Asta era raționamentul din spatele unei zile libere este în mijlocul săptămânii. Sunt puțini antrenori care fac asta, să dea o zi liberă în mijlocul săptămânii. Da, n-am mai întâlnit. A fost singurul antrenor care a făcut asta. Am mai avut antrenori. Care joi dimineața era toată lumea meci. Regulă la antrenament. Da, după meci ne țineau un cantonament. Ok. Adică asta, da, am întâlnit la foarte mulți antrenori. Petrescu? Păi nu, Petrescu. Și Petrescu și Sabău. Oare mai face Petrescu așa la ce fel? Depinde, dacă are meci miercurea, 100%. Ah, ok, dacă are meci miercurea. 100%. După meci dormi în cantonament și după aia trece acasă. Deci doar noaptea de după meci. De ce? Ca să nu abuzezi, să nu pierzi, pentru că e ești procesul de recuperare, ăla e, orele alea esențiale, nu? Da. Oricum stai până mai târziu, că din cauza adrenalinei și toate... Asta nu poți să adormi oboseli, nu poți să adormi imediat. Tot adormi pe la 12, jumate, 1. Da, dar nu bagi... la 4 sau la 5. Ok, și nu bagi... Nu bei, nu... Exact. Bine, să bea o bere, două, dar atât. Sau un pahar, două de vin, după aia te bagi la somn. Dacă ești liber, sunt convins că un pahar, două, se transformă în o sticlă, două. Ce pronostic ai pentru meciul din seara asta? Deci, repet, a fost 1-0 în meciul din sezonul regulat. Da, seara lui Vlad groaznică și golul. Un 0-0 la pauză. 0-0 pauză. Da. Deci o luăm pas cu pas. Da. Vedem ce e la pauză. 0-0. Da. Tu zici 0-0 la pauză, ia să vedem. Eu zic că e deja 1-0 pentru FCSB la pauză. Ar fi bine. Ar fi bine pentru ce? Pentru, nu știu, pentru suporterii FCSB-ului. Bun, ia, stai repede să mai citim două, trei comentarii, dacă mai sunt. Dinamo în Liga 2, zice Ionuț Voicilă, mă rog, dacă ia bătaie iar, întrerupe Naum transmisia de la Real Barça și îl sună pe Nea Gigi. Ok, nu că poate să facă pe alt canal. Probabil în alți ani au jucat în alt campionat, mă rog, se ceartă între ei sau se contrazic cei care se uită la noi. Câștigă FC Argeș. Iar plânge Becali după meci, îi spune într-un alt fel, dar nu citim. Vorbit mult și prost la TV, ok. Bun. Ne revedem așadar la pauză, analiza primei reprize din meciul dintre FC Argeș și FCSB. Un meci în urma căruia FCSB ar putea să vină la 5 puncte de liderul CFR Cluj și să aducă cumva lupta pentru titlu în mâinile ei, pentru că ar fi în mâinile ei să câștige meciurile cu CFR, ambele meciuri cu CFR. Bine, o misiune foarte, foarte grea, dar
devine posibilă, devine la îndemâna celor de la FCSB să câștige titlul cu două victorii în meciurile directe, evident, nemai pierzând alte puncte în lupta indirectă cu CFR Cluj. Revenim așadar în 45 de minute cu analiza primei reprize FC Argeș-FCSB. Pe curând!